Cum auzim vocea lui Dumnezeu? Foarte multe persoane care îl iubesc pe Domnul Isus își doresc așa de mult să audă vocea lui. Și Domnul Isus însuși spune în Evanghelia după Ioan, în capitolul 10, cu versetul 27, oile mele ascultă glasul meu, eu le cunosc și ele vin după mine. Aici este răspunsul. Ele vin după mine. Adică ele urmează învățătura mea. Dacă vrem să auzim vocea lui Dumnezeu, glasul lui specific, voia lui specifică, trebuie întâi să ne ocupăm și să ne adâncim în voia lui generală. Iată câteva moduri specifice în care Dumnezeu ne vorbește individual. Dumnezeu ne poate pune un gând puternic în inimă. De obicei este un gând de ghidare. Este un gând care ne va rezolva o situație, o problemă. În Psalmul 32 cu 8 spune așa: eu, Domnul, îți voi arăta calea pe care trebuie să mergi. Un alt mod prin care Dumnezeu vorbește este prin inspirație. Spune Scriptura, cine crede în mine, spune Domnul Isus, din inima lui va curge râuri de apă vie. Este o continuă activitate și o continuă inspirație a Duhului Sfânt care se revarsă în exterior și oferă celorlalți viață, oferă celorlalți întărire, oferă ridicare. Este o continuă inspirație a Duhului Sfânt spre folosul oamenilor. Deci din inima lui vor curge râuri de apă vie. Lucrurile acestea ies în exterior, se văd în exterior. O altă situație prin care Dumnezeu poate să vorbească este prin a apăsa pe inima noastră un anumit gând. Când este o situație de urgență, când este o situație de nevoie, când este o situație în care Dumnezeu își dorește neapărat să facem un lucru bun, fie că este vorba despre un pericol iminent pentru noi, pentru ceilalți, fie că este vorba despre o susținere într-un anumit mod, fie că vorbim de rugăciune, fie financiară, Dumnezeu va apăsa pe inima noastră această nevoie și va fi pe înțelesul nostru. Un alt mod în care Dumnezeu vorbește este prin revelație. Spune cuvântul lui Dumnezeu în 1 Corinteni, în capitolul 4, să nu judecăm nimic înainte ca Dumnezeu să ne reveleze lucrul respectiv. Văd o situație, văd un lucru, un om și înainte să pun orice etichetă, orice gând de judecată, orice concluzie, mă cobor în inima mea și îl întreb pe Dumnezeu care sunt. Și zice Biblia că Dumnezeu îmi va descoperi lucrurile ascunse ale oamenilor, motivația din spatele lucrurilor. De aceea, cu cât cunoaștem, cum am spus la început, voia generală și cu cât suntem mai curați, cu atât glasul lui Dumnezeu va fi mai clar.
aduceți-vă aminte de Samuel, de tânărul Samuel când a fost chemat. El era un copil curat și așa de puternic a auzit glasul lui Dumnezeu că a crezut că îl cheamă un om, că îl cheamă Eli. S-a dus de 3 ori la Eli. Are legătură cu curăția, cu voia generală a lui Dumnezeu. Și voia generală a lui Dumnezeu este a continua să ne curățăm gândurile și viața, să umblăm în iubire, să umblăm în iertare, în bunătate, în practica voii lui Dumnezeu. Dacă ne ocupăm de lucrurile acestea, nu vom putea da greș, pentru că Dumnezeu însuși se îngrijește să ne reveleze voia Lui specifică. Să fiți binecuvântați, dragilor!